încep cu investițiile. Anul ăsta o să continuăm investiția de la Muroieni, finanțată de Ministerul Sănătății, investiția multianuală, de care bine știți. Ne concentrăm foarte intens pe reabilitarea capitală a secției de boli infecțioase, care are niște probleme atât de siguranță, cât și ca și aspect interior și exterior. Și aici o să ne adresăm Companiei Naționale de Investiții cu sprijinul parlamentarilor PSD Bucovița. O altă chestiune importantă este branșarea secției boli infecțioase la stația de epurare, care este deja existentă în curtea secției, și înființarea sau crearea a două noi stații de epurare, care sunt obligatorii și a exista în curtea principală, curtea sediului central al Spitalului Județean. Este o cerință obligatorie la obținerea autorizației de funcționare. Un motiv pentru care, dacă nu executăm anul ăsta sau cel târziu anul următor, nu obținem autorizația de funcționare în continuare, pentru care este inacceptabil. Ca și dotări, ne concentrăm anul acesta pe patru secții, și anume pe cardiologie, unde este foarte importantă achiziția unui ecograf de ultimă generație cu sondă transesofagiană, care pentru cu scopul diagnostic, și dotarea unității de terapie acută coronariană, unde trebuie achiziționate niște monitoare noi cu ultra performante și o stație centrală, în așa fel încât asistenții care sunt în camera cu această destinație să monitorizeze de la un monitor central toți pacienții, fără a fi necesară deplasarea populară care este acum mod în care se proceda la execuți, dar verifica fiecare bolnav la un anumit număr de minute la patul fiecărui pacient. În același timp ne concentrăm pe secția recuperare medicală, unde aparatura este veche, avem aparate de aproximativ 40 de ani, motiv pentru care finanțarea cu casa de asigurări, care se acordă în baza unui punctaj, care include și nouă și vechimea aparaturii, finanțarea a scăzut, motiv pentru care renuim aparatura, care nici nu are o valoare financiară deosebită. Altă secție este secția gastroenterologie, unde trebuie să schimbăm endoscopul, care este vechi și nu mai este util în scopul terapeutic. Deci noi putem să punem diagnostic în momentul de față prin metode endoscopice, dar nu putem să și tratăm prin această metodă.